politicieni, că iarăși mă uit la cameră. Știu cum este mirosul de moarte la IML. Câți și-au luat prietenii și sufletele dragi de acolo? Câți? Câți dintre voi? Erijați toți acum patrioți ca niște nenorociți? Vă interesează cu adevărat de noi ceva aici? Nimic. Nimic. Vă uitați ce e pe asfaltul ăsta. Vă uitați la oamenii ăștia care plâng. Dați una pe altul între patriarhie și politic și guvern și tot. Dacă avea bun simț, Ponta trebuia să-și dea demisia. Toți. Totala politic. Ponta, Bănicioiu. A învățat acum 5 termeni medicali. E posibil așa ceva? Am avut un ministru al sănătății, economist, domnul Nicolaescu, că de asta vreau să spun. Sunt apolitic total. Toți am avut simpatii, dar de vineri seară sunt apolitic total. Sunt toți o apă și un pământ. Și pentru cine? Pentru cine, frații mei? Că frații noștri și surorile noastre au murit aici, pentru că suntem toți români. Nu se poate așa ceva. Nu se poate și o dați în partide și dați unii în alte ca niște câini fără niciun rost acum. Și aud, și mă doare foarte tare că aud foarte mulți români, domne, plecăm, domne, nu ne mai întoarcem. Păi dacă toți plecăm, cine mai rămâne să lupte cu voi, nenorociților? Cine? Cine aduce schimbarea, spuneți-mi și mie? Noi o să rămânem aici, o să luptăm cu noi. Și dacă tot ați votat ca niște sclavi, cea mai dură lege Big Brother din România ar trebui să știți ce se întâmplă acum pe internet și cum fierbe lumea și ce vă așteaptă, nenorociților. Băieții care au murit aici și oamenii și eroii care au murit aici și supraviețuitorii, ăștia sunt, bă, românii, bă. Ăștia sunt românii adevărați, ăștia sunt frații noștri. Ne-ați adus în disperare, ați îngenunchiat din nou un popor. Trebuie ciclic să trecem prin revoluții și prin sacrificii umane de nivelul ăsta ca să înțelegeți ceva, nenorociților. Nu se poate. Nu se poate. Îmi pare rău, nu pot să fac gândurile cursive acum, dar nu se poate.